Cristina, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică, personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. La 3, invit în fața noastră pe Iahve. 1, 2, 3. Sunt un reprezentant al lui. Din ce cauză? Nu sunt îndemn de a veni el în carne și oas cumva, în el. Oricum, repetat, îl invit să vină în fața noastră la 3, 1, 2, 3. O trimis același reprezentant. Ok, el aici șopârla asta ca un negustor. Cumva, din ce percep, acea vibrație de Iahve presupune un rol. Nu are cum să vină rolul respectiv sistem. E un sistem de lumină, ca și cum ar fi o clădire. Și presupune sistemul de lumină care ține rolul ăla, tronul, Mhm, da? mhm, Este un sistem și este alimentat de lumină. Acea lumină ar fi reprezentantă a lui Iahve, cumva sistemul ăsta de colectare de la fiecare, de plus, lumină benefică, din cauza că e de la partea subliminală și nu are cum să vină rolul. mhm, Bineînțeles, el nu îmi spune lucrul ăsta, el îmi spune că ca și cum Iahve ar fi atât de mare și de luminos încât nu are cum să vină de acolo, aici. Și cumva reprezentat ca și cum rolul ăla ar fi undeva mai sus decât noi și că noi ar fi foarte jos față de el. Dar printr-o simplă comandă, noi am și urcat, suntem mai sus vibrațional, adică mhm. suntem chiar în paralel cu noi tronul. Și acum că suntem în paralel cu tronul, el, mă rog, nu-i convine. El tace, are mâinile împreunate și încă așteaptă să vadă ce dorim de la el. Îmi permit să vorbesc cu el? Ok, stai să mai scanez, văd dacă el e cel care stă pe tron Mhm, sau altcineva. Ok, o să-l pun pe el pe tron și să-l canalizez pe el pe tron, fiindcă vibrațiile care vin în momentul în care atunci el, când este pe tron, sunt altele față de cele de aici când nu este pe tron. mhm. Mi este indusă cumva teamă, dar Te resping. isprăvești? Ce? Nu, o resping. Bine. O mea. Bine, hai că mă La conectez la 3, el. mă leși cu el. 1, 2, 3. Iahve, te salut. Dispare. Nu vreau să dispar. O Vreau să să-ți, dispare. vreau să-ți spun câteva întrebări și îmi doresc să îmi răspunzi la ele. Deci te-aș asculta eu. Treci la coadă, care ești tu? Să că îți pot da câteva întrebări
Da, întrebări multe, răspunsuri nu. Ce folos am eu de la tine? Cauți numai să ai folos? Normal. Voi sunteți în afara sistemului. Nu aveți ce căuta aici. Știu, dar cândva am Dar mi-ai fost, fost de folos. te-am Am fost venerat, prietena, da, apropiat. Ai fost unul din noi. Acum socoți că nu mai ai nevoie de noi. Așa că, valea, oricum aș vrea să-ți dau niște întrebări și n-ai de presupun gând să că ai pleci, nu? fi... Nu, țin cont de a noastră legătură Da. de Poți să vă cândva spun, te rozau pe ușor. și totuși te-aș ruga să-mi răspunzi la câteva întrebări care pot fi interesante pentru mulți. Mhm. De ce aș răspunde pentru mulți? Acei mulți s-ar trezi. De Nu-ți ce să convine? răspund eu? Nu convine, pot să-i dau înapoi. Am metodele mele. Spune-mi, te rog, ce scop suprem urmărești prin cele trei religii pe care le-ai inițiat? Nu sunt inițiate de mine. Am inițiate acum, nu știți voi. Dar nu sunt inițiate de mine, voi le-ați favorit cu puterea voastră. Voi v-ați căutat nevoile, ați întins plasa și ați construit religia. Voi v-ați oferit pe treaba. Oricum a fost un plan al tău, nu? Da, normal, eu am creat piață. Eu am creat nevoie. Cum reflectă iudaismul, creștinismul și islamul diferite aspecte ale voinței tale unite? Nu sunt eu peste tot. Nu am fost peste tot. Eu nu sunt Allah. Eu sunt cel de după Dumnezeu. Nu ai nicio legătură cu Allah Măi, frate, și nu vă împărțiți cu energia? colaborăm că trebuie. Păi, Da. Păi și ce mă întrebi teritoriului? oricum, ai careva informație, te poți Da, împărți, ce am activat eu în trecut. da. Cum ziceți voi, în trecut am activat și acolo. Și m-am bătut și cu ceilalți. În ce măsură au devenit aceste religii instrumentele de control în loc de căi de eliberare? Dar n-a fost niciodată ca idee liberare. A fost de a co-crea cu voi un sistem pe care îl voi numiți malefic. Aici, în care să existăm în pace, în liniște, împreună, în iluzii, cum zici tu. Dar acele iluzii sunt realitate. Sunt o realitate fizică care o simți. Dacă tu simți pace, rămâne pe mine în suflet, atunci e realitate. Acele procese ale voastre de conștientizare, de iluzii, sunt alte trepte a realității. Așa că cine este în mine, este cu mine împreună. Ce parte din structura lor dogmatică vine direct de la tine și ce parte este creată de oameni? Na, dogma. Te referi la pentru ce vă bateți? Da, Eh, nu, aia ați făcut de supușii mei. Voi ați avut scenarii și noi v-am dat situații. Sunt ca să vă aruncați praf în ochi unii la alții. Că sistemul e simplu. Te rogi, dai ofrandă, dai energie. Și prin urmare rămâi în las, rămâi în piramidă, rămâi în lumină. Bine, este și partea de umbră.
Aici o acceptați și voi din cauza că sunteți duali. Și toți voi ați creat și o parte de umbră. Imaginează ca și cum ar fi o piramidă peste piramidă, dar în oglindă, ca un romb. Sau cum este suprapusă, piramidă peste piramidă. Se formează steaua. Cum exerciți control asupra conștiinței colective prin aceste religii? Voi o faceți, mai. Voi, prinăuntru, prin programele voastre. Voi mă acceptați pe mine în voi. Sistemul e în voi. Adică în ADN-ul vostru, în voi. În programul. Și voi faceți toate astea. Energia noastră, Da, dar mecanismele sunt ale tale. da, normal că aveți nevoie de un îndrumător. Și ce ai venit aici fără să execuți ordinele mele? Și totuși, unde se termină voința ta și începe ambiția umană în conducerea Ambiția acestor umană e religii? dată de mine. În religie, indiferent. A religia înseamnă doar o carcasă. Ți-al o viziune, ca asta aveți nevoie, o viziune, un reprezentant mintea voastră. Că și voi aveți nevoie de o misiune, de un scop, de undeva să vă duceți, undeva să faceți lucruri, mai ales voi masculi. Spune, te rog, cum ai permis... Ambiția, Te rog. ambiția este a mea, este în sistem. Voi nu aveți ambiție. Voi, dacă ați fi lăsați așa, n-ați avea ambiție. Ați vrea doar să experimentați lucruri. Și apoi noi vă îndeplinim dorința. Care este Noi am oricum a creat. ta. Da. Păi dacă tu nu ai, dacă tu nu ai ca parte subliminală, ca sfere de lumină, dacă sursa în sine vrea să experimenteze și atât, eu de ce nu aș profita de lucrul ăsta? El mă lasă. Am să fac ce vreau. Așa că, de ce nu aș face ce vreau? Voi faceți ce vreți. În momentul în care faceți ce vreți, ieșiți din bine din sistem și pa, ce? Tu ești acolo, eu sunt aici. Fiecare cu ale lui. Dacă încă mai ai, încă îmi porți pică, înseamnă că încă ești în mine. Nu Înseamnă că cred. încă mai ai o parte din mine în tine. Fiindcă dacă n-ai mai avea nimic, atunci ai plecat. Ai lăsat pur și simplu avatarul și ai plecat. Și totuși, cum ai permis ca violența să fie comisă în numele tău prin aceste tradiții Da, dar religioase? vezi tu că aici este mâncarea noastră. Da? Că voi vă oferiți de bunăvoie energia pură care ține sistemul. Dar bătăliile și ce faceți voi, ce simțiți voi, devine hrană pentru ceilalți de jos, de mai jos. Și pentru mine, că nu sunt pe tron. Energia asta este valorificată, foarte valoroasă, în funcție de ce vă bateți, dar voi știți lucrul ăsta. Așa că de ce ți-aș mai răspunde? Știi că tu, în momentul în care te bați, formezi o energie, o alchimizezi, o impregnezi cu o anumită vibrație. Și aia e bun. Aia sunt în continuu folosită pentru noi. Așa se menține sistemul, prin emoțiile voastre, prin atenția dată, da? A voastră dată pe anumite lucruri și puse frământările voastre, pe anumite subiecte, căutările voastre. De asta îți spun și mai multe straturi de
iluzii sau, de fapt, și mai multe simțiri și mai multe realități, fiindcă voi asta vreți, să experimentați, să simțiți. Vreți un bagaj de cunoștințe, de vibrații? Așa că, win-win. Noi vă dăm și luăm. Ce înțelegi prin popor ales și cum influențează această idee ierarhiile dintre oameni? Da? Aici voi v-ați dus mai departe. Eram tare mulți pe pământ, într-un timp. Și fiecare avea poporul lui cu ADN-ul lui. Nu vreau să-l împregnez cu energia altora, fiindcă n-ar mai fi ascultat de mine, poporul respectiv. Anumite părți subliminale au acceptat să experimenteze cu mine de la bun început. Unele mai puțin, dar tot au fost de acord. Așa că n-am vrut să am amestecare cu altul. Și nici nu-mi dădeau aici voie să mă amestec printre ei. N-aveau loc din mine la început. Dar le-am arătat lor că am devenit mai mare decât toți. Fiindcă nu cu ei trebuie să mă bat, ci trebuie să ies în imperiu. O trebuie să cer aprobarea mamei. Ea mi-a dat tronul de aici, pentru o bucată de vreme. Cât mai durează? Mm, De ce să zic? În anii tăi oricum nu e. Deci încă undeva la 800, plus sau minus. Cred că sunt niște reglementări, niște treceri, tranziții. Le-ai oferit careva informații genetice în ADN poporului ales de al tău? Da, normal. Era din sângele meu. Era, cum zici tu, reptilieni, umani, fizici. Erau cei care puteau să ne poarte pe noi în frecvența noastră. Noi puteam intra în ei, ne puteau îngloba, susține. Îi puteam manipula ușor, îi puteam să-i facă să joace ca niște dobitoaci. Asta înseamnă popor ales. Cei care poartă voia noastră cel mai bun, cel mai mult. Și în continuare sunt o mânuță dintre ei în care intrăm noi. Voi le ziceți elite. Dar aici eu cu creație, cu toți ceilalți frații ai mei. Noi numai a meu. Cât sunt de toți? Împărțim tronul. 144 de mii? Nu, mai mult. Aia ce sunt subalterni, sunt mai mult. Cei 144.000 aleși, fie căzuți sunt înglobați în tot ce este, în sisteme guvernamentale. Unii dintre ei sunt și printre voi. Nu mă lasă fata să-ți spun. Mă strânge. Așa că, ea știe. Ea știe. Eu Mhm. nu știu? Ba Sau, da, sau partea mea conștientă nu a accesat această informație? intuiești, bănuiești. Cum folosești conceptul de păcat pentru a dirija comportamentul uman? Ați vibrații joase. Iarăși, voi ați avut nevoie din cauza că sunteți în dimensiunea asta și aveți nevoie de lucruri simple, comparționate, mici, pe înțelesul vostru. Le puneți etichete. Trebuie să fie alb sau negru. Nu sunteți capabili. Bine, v-am făcut noi, dar nu sunteți capabili de a întreține niște corelații mai mari. Ar trebui să vă schimbați corpul, avatarul, ca să întrețineți toată fortuna.
de energie ce s-ar petrece în momentul în care ai o energie în creierul tău, înăuntru tău, mai informații mai mari. Așa că voi le faceți păcate, voi le faceți mai micuțe prin filtrele astea dense. Voi aveți nevoie de păcate să înțelegeți, fiindcă asta e nevoia voastră, să înțelegeți. Să vă dați masca la o parte și voi ați o amuzant. Mm, Deci, nimicuri. În ce măsură este liberul arbitru o iluzie în sistemul tău de control divin? Ah, de la fata asta să miște, să dea alea de pe ea. Te deranjează? Da. Este protecția ei. Nicio protecție, bagă ele în seamă. Asta Acum, dacă mai vrei să vorbești cu mine, uite, acum a plecat. Poți vorbi. mă deranjează. Și totuși, E, ce îmi spui despre liberul arbitru ca iluzie în sistemul tău de control? voi puteți să faceți ce vreți. Îl aveți în continuare. Noi îl dirijăm. Ești într-un corp. Ai nevoie să mănânci. Noi te dirijăm ce alegeri să faci în a mânca. Și tu dacă faci alegerea XY, îți păstrezi vibrația mai sus, mai jos, timp dui, mănânci așa mult, devii greoi, vine o ceață mentală peste tine. E doar, da, alegerea ta. Tu ai ales să mănânci respectivă. Da, alegerile ce ți-am dat noi sunt ale noastre. Îți dăm din ce să alegi. Ca cum faceți voi copiii voștri, nu? Nu-i zici, alege asta sau asta? Ei da vă dată cu adevărat vocale de a alege? Nu, așa și noi. Te îndrumăm ca un părinte, dar să fie spre folosul nostru. De ce ai nevoie de închinare și laude din partea creației tale? Fiindcă o anumită energie, dat atunci. Am nevoie pentru ea de un bun sistem de lumină. Astfel, altfel, s-ar dărâma, fiindcă e sistemul sinelui. Trebuie să luminezi, trebuie să vă regăsiți aici. Că altfel voi v-ați panica și v-ați alarma și v-ați conecta imediat la sine, ați striga ajutor și sinele va răspunde și va lua. Dar așa, dacă mimăm noi sinele, voi nu aveți nimic împotrivă de asta în noi, în sistem. Ce reprezintă teama de Domnul pe care o ceri? Mm, Rana mea, Rana. impunerea mea, da. Dacă te temi tu mai mult, să guvernez eu mai mult, devine mai puternic. E o teribilitate, nu? Pe care o simți așa în fiecare corp, în fiecare celulă. Așa, cu tremur. Teamă de Domnul. Îmi place. Îmi place să fiu numit Domnul. Mm. Creează și un ego mare. Dar ego-ul ăsta, vezi tu că mă ajută să domnesc peste voi. Poate zice că dacă îmi țin ego-ul, nu o să pot să mă ridic. Da. Mm. Preferi să Da, rămâi la nivelul ăsta? da, prefer.
Prefer să existe aici mereu și să mă ridic prin voi, să măresc sistemul, să măresc planeta, să măresc dimensiunea, să intru pe mai multe timpuri și să fac o înțelepciune decât să abandonez pur și simplu totul și să zic mă întorc în lumină. Nu. Și plus că dacă aș lăsa ego ăsta, ar veni altcineva care ar dori să ia locul meu și consider totul de gata. Nu. Eu am lucrat pentru, am muncit. Cum funcționează mecanismul rugăciunii ca formă de comunicare și control? Simplu. Te deschizi, primești programul, îl execuți. Bate și Ești îți va simplu. deschide, nu? Păi nu, Cere și îți va oferi. da, Foarte simplu. da. Tu vrei, noi îți oferim. Acord. Sunt toți creatura. Poate ar Sunt trebui toți. să ocup. Mm, Mai prea are prea multă dulce. E dulce, e dulce. Da. Cum operează karma și pedepsirea în sistemul tău? Păi voi cum ați accepta altfel? Să plătiți, să dați mereu, să vă înmuiați mereu în energii joase dacă nu v-aș oferi karma. Plus că nici măcar nu e sistemul meu. L-am preluat și eu. L-am preluat mai departe. E un sistem dual. Legile Universului funcționează într-un fel, Universul funcționează într-un fel. Eu mă ajut de sistemul ăsta. L-am făcut mai limitat și mai limitat, compartiment, compartiment, pentru înțelegerea voastră. Energetic, voi sunteți într-un labirint fără sfârșit de plată. Nu vedeți ce aveți de oferit, fiindcă deschideți alt sertar, altă cameră, în care descoperiți alte lucruri de plată, alte lucruri noi de experimentat. Când e prea mult de plată, faceți o pauză, experimentați alte lucruri, experimentați până la fundul ei, vă creați altă karmă și tot așa. De Da, unde, e un sistem pe care eu l-am făcut aici să-mi fie mie de folos. Am cuplat, am descos până și eu reîncarnarea din el, fiindcă voi trebuie să vă simțiți mici și nefolositori. Mhm. sistemul, de unde l-ai preluat? Aici, sau te referi de la cel din univers, tocmai ți-am spus. De cel din univers. Da. L-ai modificat, l-ai... Da, din sistemul ăsta dual, de la creatorul meu. El a acționat pe el. El a descoperit prima oară legile fizicii. El a acționat și le-a modulat. Și cine este el? El. N-aș vrea să vorbesc, dar el este el. Creatorul meu, creatorul tuturor noi de aici, nostru. Îi poți spune numele? El. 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 Am înțeles. Am vrut ca să fii mai... Da. Eu am numele din el. Ce rol joacă profețiile și Mesia în menținerea controlului asupra evoluției umanității? Iar sunt mai multe programe suprapuse. Mm. Fiul meu, promis. Aici nu am chef să răspund. Din ce cauză nu ai chef? Fiindcă sistemul este încă în lucru. Este încă în programare.
Profețiile sunt niște programe pe care noi le alimentăm Da. când credem în ele. Da. Ați spus la început ca voi să-l îndepliniți. Să voi ghitați, semne. Sunteți pe autostradă și trebuie să știți unde vă îndrumați. Și vă îndrumați acolo unde vrem noi. Nu de multe ori, dar de cel mai multe ori. Mhm. Ce procent de profeții se îndeplinesc? Ai o statistică? Cont de când de îndeplinit, da. Am. Trebuie să fie 45%. Un minim, nu? Mm, Depinde de caz. Fata zice că 51, dar eu zic că 40, 45. E de ajuns. Cred că știe mai bine, nu? Mm, Tu Eu mai, n-aș zice. tu mai ascunzi ceva, nu? Nu, e peste înțelegerea voastră. În ceea ce zice ea, pentru ea e valabil 51. Dar ce zic eu, fiindcă eu știu mai bine, peste tot ca să guvernez, e nevoie de 40. Și eu sunt la părerea că trebuie să fie 51 Mm, pentru a avea, Dacă voi lucrați din micro, eu lucrez cu mai multe. ai mai Sunteți multe prea mulți. pârghii, nu? Da. Veniți voi, vreți să veniți voi aici, vreți să stai pe tron? Îmi stă bine unde stau Mm. acum. Pot Și să-ți dau un și tonator ceva mai sus. decât mine? Să te văd. Cum ai proiectat psihologia umană pentru a fi receptivă la controlul religios? Religios e amprenta de acum. Era de vorba de conducere, de faptul că vii de undeva, ești aparții unui tată, unui mame, aparții unui punct de plecare, unei origini. Religios înseamnă doar birocrația. S-a răspândit atât de mult încât are nevoie de o dogmă, de un control, de un sistem, de impunere niște fraieri la control. Să-i vezi cum să bați și să-ți facă voia ta. Dar, de fapt, nu-mi fac voia mea. Nici măcar nu e nevoie să le spun că e plin de ego, se înfatoată, se extind și nu-și mai încap în piele. Probabil ego-ul tău i-a molipsit ego-ul lor, nu? Da, e sistemul de vină normal, că reflectă ceea ce sunt eu. Normal. Dar sunt în stare de a sluji oricui pentru o bucată de ceva mai bun. Nici măcar nu slujesc mie toți birocrații. Ei slujesc lui Satan. Ei sunt pe partea cealaltă. Voi, în schimb, ăștia mai oiți, enoriași, sunteți cei care îmi dați lumină și îmi susțineți tronul. Nu ei, nu ei care ridică slabi și citesc Evanghelii. Nu, el pur și simplu țin sistemul mergând mai departe prin a invoca demonii, lucrătorii de jos, care vă împing pe voi să mă iubiți pe mine mai mult, să ne iubiți. Totuși, unde este adevărata graniță dintre îndrumare și manipulare în acțiunile tale? După ce, cum să fie îndrumare fără manipulare? Manipulare nu există, e doar îndrumare. Manipulare înseamnă că sunt rău. Este doar
schimbată denumirea la manipulare prin îndrumare. Mm, Da, e totalmente manipulare. mm. Sunt lumină? Sunt. Nici nu pot să zic. Nu. Mm. Am vrut să zic, dar nu pot să zic. Voi sunteți iubire și voi sunteți lumină. Mm. Ce se întâmplă cu conștiințele care resping religiile tale? Da, se duc la ceilalți. E nevoie de diversitate. Trebuie să vă bateți. Te juca cu popoșile când erai mic. Ți amintești? Când te jucai de roluri, mai pui să bată, mai pui să facă, îți pui imaginația la contribuție. Săreai peste o baltă, îți imaginai că este un ocean. Așa e. Nu ai fost și tu copil? Am fost. Cum folosești conceptul de dușman spiritual pentru a uni grupuri împotriva altora? Al meu dușman. Să te referi la cum vă bateți voi la cele praf în ochi. Da, ne batem două grupări. Sunt multe straturi. Vă bateți când vă zicem noi, vă bateți când sunteți preocupați cu ale voastre în înțelegerile limitate. Mai multe. Dacă te referi la momentul în care trebuie să te bați cu ceilalți de lui Allah, e din cauza că eu și Allah am o dispută sau o înțelegere, dar totul e cu acordul nostru. Adică nu ți se activează karmele dacă nu ai deja contract cu noi. Prin contract se activează karmele și simți nevoia de a lua la pumni pe celălalt. Ești impregnat, adică dai drumul la energie, dai drumul la robinet în viața ta, la mixul de sentimente pe care vrei să îl simți. Și tot ce îți crezi tu că ai problemă măruntă din neînțelegere, e doar din cauza acelui contract. Dar iarăși e alegerea ta. Mm. Tu ai vrut. Mereu voi vreți. Da. Ce mecanisme de supunere psihologică sunt incorporate în cele religii ale tale? De ce ți-aș ține lecții de militarier, nu? Ce vrei să deștept pe tine? Nu. Da. Mai mult, mai simplu. Uită-te tu la ce toate strategii, la ce sunt acum pe pământ și alea să le vezi implementate de noi. De manipulare, așa cum faceți voi cu copiii, așa facem noi cu voi. La tot ce vă puteți gândi, numai că sunt de multe ori situații în care noi învățăm de la voi. Voi pur și simplu vă apăsăm pe butoanele care trebuie, pe durerea respectiv vă împingem la granițe, ca voi să vă accesați imaginile din celelalte vieți și să iscusiți voi, să veniți voi cu metode noi pe care să le preluăm și le aplicăm pe voi și să facem, vă scoatem potența cea mai bună din fiecare. Mm. Să vă aducem potențialul la maxim în a crea o lume. Mhm. Dar unde este locul iubirii necondiționate în acest sistem de control al tău? Nu este necondiționat.
Nu, voi ce vă iubiți pe voi, înăuntru, cu sursa. Aia aici aș putea să zic că e necondiționat. E legătura voastră, mereu cu sursa. Dar aici nu este necondiționată, nu, e lege. Lege peste lege, că o să fie necondiționat. Nu ai creație pură, ai iluziile, ai tot felul de filtre. Nu-i corect să le numesc iluzii, sunt filtre. Condiții care voi le-ați acceptat. Ce se ascunde în spatele cerințe de credință oarbă în unele doctrine? Multe. Mie îmi place lucrul ăsta. Îmi place, devii vas al meu. Devii vas al mâniei mele, a voinței mele. Poate, cum ceri tot la domnișoara asta. E tot aceeași reprezentare. Voi ceea ce faceți, e la fel. De a susține niște frecvenții, de a le extrage, tot la fel. Ei să devină vasul meu, în voia mea. O să accepte printr-un contract înainte. Pot să se ofere de până voi, fiindcă vor să experimenteze lucrul ăsta. Depinde. Sunt mai multe cazuri. Dar e un lucru foarte plăcut, din care poți învăța foarte multe dacă vrei. Așa că îți ofer un loc dacă vrei. Cum Știi? folosești teama de moarte și de necunoscut pentru a menține controlul? Mhm. Mm, Ca, etapa asta e doar ce o simțiți la ieșire din corp. Iluziile sunt făcute doar de mentalul vostru, bineînțeles că condiționate de contract. Nu-i treaba mea de teama ta, e teama demonilor, e teama, treaba demonilor. Ei sunt lucrători care se ocupă de asta. Ei îți poartă temerile. Toți cei de jos trebuie să te împungă, să deschidă canalele de prevenționale de temeri, pe urmă pe curaj, pe toate butoanele. Treaba mea e să supraveghez că totul merge bine și să trimit o stare generală, o vibrație în masă peste tot, ca un conducător. În ce măsură sunt iadul și raiul instrumentele de control psihic? Te referi la reprezentarea din tine, din micro? Da. Păi ca tot. Spui ceva atât de evident. Cum e așa, cum e în ceruri, așa și pe pământ. Cum e macro, așa și micro. Voi, avatarurile voastre, sunt toate făcute cu programele noastre. Noi, creatorii voștri. Noi, Dumnezeu. Și normal că sunt programele noastre implementate acolo. Ce influență exerciți asupra științei și progresului prin intermediul religiei? E o altă bătălie care trebuie purtată pentru voi. Dar nu e vorba numai de bătălie. Bătălia e la nivel mic, mic, în funcție de compartimentele pe care le aveți, de câte informații puteți duce. La un nivel mai mare, este vorba de acordul proiectele noastre, ce vrem să implementăm. La un moment dat, voi faceți salturi din cauza că vă împingem prea tare și faceți prea multe salturi și nu-i bine și trebuie să avem grijă de lucrul ăsta.
să nu iasă prea mult control din partea voastră. Acele procentaje te mențin. Așa că tehnologia e bună, dar când spunem noi, nu saltul evoluție de voi create. Voi de acum nu mai sunteți cei care erați originali. Nu mai aveți un totalmente ADN-ul nostru. Am adoptat altă cale. Am adoptat ADN-ul ființei voastre originale. Sau am citit de unde veniți voi și v-am luat ADN-ul respectiv și vi l-am făcut, vi l-am inserat ca să mărim potențialul meu. Dar e un joc periculos pe care trebuie să-l ținem pe sub control, fiindcă v-ați aduce prea multă cunoaștere. Ați evolua prea rapid. În alte cuvinte, în alt sens, voi sunteți mult mai mult decât zei, cum ne numesc pe noi, până și în avatarele astea. Nu mă refer la partea subliminală. Îmi poți spune unde m-am aflat în sistemul tău de control? Descoperă tu, descoperă, că asta vrei. Dacă îți spun că ai fost în gâtul meu, prin urmare în gâtul tău, în nume, ai avut aripile mele, ai avut mâinile mele, pașii mei, organul meu, judecata mea, sabia mea. Te-ar Și, ajuta? și totuși, care a fost aspectul meu cel mai înalt în sistemul tău? Soldat, executant. Ai avut aripile mele, ți-am zis, și sabia mea. Ce am învățat din esența ta dincolo de aceste mecanisme de control? Nu le consideri mm, lecții goale, dar nu le considerai acel moment așa. Ce ai învățat, numai tu decizi ceea ce ai învățat, fiindcă e în funcție de unde îți pui atenția, filtru. Și până și filtrul ăsta conștient, tu ai ales să-l pui. E un punct conștient. Poți să ai mai multe puncte, mai multe filtre conștiente. Tu ai ales să te joci cu entitățile, să spui adevărul din punctul ăsta de vedere. Așa că lecțiile tale sunt din punctul ăsta, al tău. Și vrei îndrumarea mea, plătește. Intră în acord cu mine. Am fost îndeajuns în acord cu tine. Da, Nu mai consider. doresc. Iahve, îți mulțumesc. Ai fost Mhm. răguț. Arată. Duc cunoașterea mea la toți. Îndrăznește să publici. N-am eu grijă pe urmă. Voi publica. Public. Tocmai asta spun. Cine e al meu o să rămână. Cine e al tău? Da. Și o să respingă informația asta. Îți mulțumesc și te salut. Toate bune pentru tine Mm, și pentru noi la fel. Mă leși la 3 cu domnișoara. Dacă vrea. 1, 2, 3. Cristina, te deconectezi. Cristina, te Da. deconectezi. Stai că revin încet. Cum te simți? Bine. Stai. Da. Continuă. Cristina, la 3, deschid un flux energetic din vibrație absolută peste tine.
1, 2, 3. Spală toate amprentele străine, energetice, toate influențele. Am ajuns la finele sesiunii. Acum la 3 ne deconectăm de la toate canalele informaționale pe care le-am accesat. Ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot. 1, 2, 3. Și acum deschid încă o dată fluxul energetic din absolut, care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energetizează la maxim. Da, Acum pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. da, 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschide ochii, complectrează cu o stare internă de calm și de vitalitate, reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit! Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristinei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!